oră de antrenament, dar nu puteați să ratați asta. Hai, fiecare citește când se odihnește cel în pâine. Hai. Facem sală, oameni buni. Sex nebun. Sex maxim. Lasă-l, pâine. Ia uziți. Deci facem sală, suntem antrenați, bombă. Hai că vă povestim. Dar de fapt, hai că până vă strângeți, ia arată Andreea. Deci ne-am încălzit. Deci ne-am încălzit. Hai, puile, fă ce am făcut. Hai. Hai, puile. Hai, iubire. Hai, mă, fă ce ai făcut un pic. Deci mai întâi ne-am încălzit. Salut, salut. Hai că noi facem sală, oameni buni. Dea Nico, bună Dea Nico, Blue 13. Hai, mă, puiule, doar ce am făcut. Hai să vă spun, noi facem de o oră sală, vă arătăm un pic doar ce am făcut. Încălzirea, puiul. Încălzirea, iubire. Da, hai că fac eu. Eu sunt în pijama, oameni buni, nu vă speriați. Noi am făcut antrenament până acum. Mai întâi ne-am încălzit. A, da. Găsiți pe YouTube. Hai, mă, puiule. Hai, trebuie să vorbesc. Găsiți pe YouTube Andreea și Răzvan Rotieri. După aia, nu, că nu trebuie să faci. Nu trebuie să faci, puiule. După aia am făcut biceps. Hai să vă arătăm. Oricum avem antrenamentul. Andreea și Răzvan antrenament acasă, partea superioară. După aia am făcut biceps, oameni buni. Ia să văd eu ce îmi scrieți. Vă răspund la toți. Nu mă fă la mișto, puiule. Nu, noi doar vă arătăm ce am făcut până acum. Helmicu de toate, să trăiești, frate. Ia uite-l pe Andrei. Vă pup. Deci am făcut biceps, gata, puiule. Bine, am făcut deja. Eu ce vă povestesc că am făcut. După aia umeri, arată fără greutăți, puiule. Ia uitați. Noi suntem cu bradul. Cine nu știe, noi avem brad tot anul. După aia am făcut triceps, da, bun. Noi avem pom, îl ținem tot anul, Helmi. Noi nu-l cumpărăm, îl luăm după ce-l aruncă lumea. Avem pe canal toată povestea. După
Este pomișorul nostru, eu l-ador. Deci a terminat și el și acum o să fac eu. Da. Ok, deci a sunat ceasul. Stați așa să-mi pun ochelari. Să văd ce scrieți. Acum începe Andreea. Ea schimbă elasticul, că ea e mai mică. Să știți că n-a fost ușor. Normal. Dacă aveam un stativ mai spre tavan, era mai ușor. Ia să văd de ce a scris. Aoleu. Tom. Irina, te iubim. Helmi. Alexandra, o cheamă Andreea. Ai avut? Andreea o cheamă, Alexandra e fata noastră. Dea, Nico, Andreea, ok. Păi n-avem cum altfel. Până acum două zile am făcut antrenament afară, dar acum e prea frig. Au fost 10 grade astăzi la soare și nu mai putem. Oricum o să facem luni antrenamentul de picioare și o să vă filmăm. Deci noi facem antrenament. Ăsta se numește de $100,000. Stai că am uitat cum se numește. Sunt destul de obosit, să avem peste o oră de antrenament. Însă m-am gândit să vă prezint și vouă. Dea, Nico, e bine că face sport. Da, suntem culturiști, draga mea. Dea, Nico, tu ești o fată, bravo. Sunt mai multe tipuri de elastice. Uite, astea sculele noastre. Da, Andreea e foarte forțoasă. Ia uite-o. Și n-am făcut de 10 zile antrenament. E primul nostru antrenament acasă, acasă, acasă. Până acum am făcut în parc, dar e prea frig. Orice vreți pe teme de sport și de slăbit, oameni buni, vă stau la dispoziție. Și-a scris că nu are nimic cu noi. Păi foarte bine, roagă-l frumos, dacă e un gentleman Matias, să ne dea și nouă un comentariu pe canal și ne abonăm cu ambele canale. Sărumâna, Helmi, te pupăm. Eu sunt slabă, dar nu fac sport așa mult. Depinde, draga mea, de ea. Eu ce te rog frumos, neapărat, ascultă un video care se numește Andreea și Răzvan, cum să mă îngrași. Bine, hai că intru eu acum și după aia vă mai povestesc. Las că fac eu, Andreea. Mie ce-mi place, hai că vă povestesc data viitoare. Ca să intru eu să nu vă facem vrăjeală. Hai, puile, mai povestește-le și tu ceva. Ce să povestesc? Păi despre sport, despre mâncare, uite, despre... După aceea o să dau cu aspiratorul. Aspir patul, să luăm alcalienii. Ăsta e avantajul să faci acasă, sport. În toată splendoarea lui. E băi. Nu se rupe, că Ceaucescu a făcut treabă bună. Nu se rupe absolut deloc. Haideți că mi-am adus aminte cum se numește antrenamentul. Este antrenamentul lui Timothy Ferris de $100,000. $100,000. Ok. Da, bine să fi luat și ochelarii.
credeți-mă, chiar dacă stăteam eu cu un picior mai ciudat, dar îmi pusesem contra în piciorul de la, cum îi spune, de la fotoliu și cu celălalt picior încercam să las un pic forța pe piciorul drept. Așa că el cum să este mult mai dificil. Pentru că piciorul stâng are tendința să-i fugă. Dacă observați deja, vedeți? S-a mișcat piciorul ușor. Exact cum am spus. Da, eu încerc scuze dacă tremură mâna, dar chiar sunt destul de greu și elasticele acestea. Da, nu știu, nu mi-am luat ochelarii și chiar îmi pare rău că nu i-am luat. Poate rândul viitor o să iau ca să pot să-i vă citesc mesajele, atât. Deci puteți să faceți și sport acasă. Geamul de la cameră este rabatat, geamul de la balcon este deschis de tot, iar ușa este un pic foarte deschisă pentru a intra oxigenul. Da? Ceasul, timerul a sunat și mai face încă 10 repetări. După ce sună timerul. Iar acestea le face mult mai rapide, nu mai face pe lent. Pare ușor, dar e foarte greu. Aoleu. Și mai rău este că eu alunec. Dacă ați observat, eu alunec pe parchet. Ia să văd ce ați mai scris voi aici. Blue 13. Cum să mă îngraș ca Ecto? Ecto. Păi e foarte simplu. Prison Break. Dai pe YouTube căutare Andreea și Răzvan cum să mă îngraș. N-are rost să-ți explic aici. Ideea este că parcă știu, nu știu, ești tânăr. Spune-mi câți ani ai, ce înălțime și câte kilograme. Orice vreți, oameni buni, pe slăbit, nutriție, viață, vă răspund cu drag. Orice vreți voi, vă răspund. A Dog Life, sărumâna Silvia, sărumâna mult. Am ascultat istorisirea ta cu Bruno, parcă nu mi-ai răspuns, că ți-am scris dacă a fost primul tău cățel și nu mi-ai răspuns. Vezi că, dragii mei, vezi că iarăși, adică vedeți, că iarăși canalul de YouTube îmi face figuri rău de tot și vă scriu comentarii și dispar. Să nu vă speriați că eu vă iubesc pe toți. Dar dispar comentariile. Mi s-a mai întâmplat așa ceva 3 luni la rând. Să vă scriu și dispar comentariile. Vă apar în notificări. Jason, salut! Eu am brad tot anul, Mr. Jackson. Avem pe canal povestea bradului și hai că ți-o spun ție, că tu ești un om deosebit. Că te-am văzut și la Robert pe canal. Văd că îți place de Robert Kinetics, RF Kinetics. E un băiat bun, dar o să fac o poveste despre el. Hai să spun care e treaba, Hannibal. Noi nu cumpărăm brazi. Noi îi luăm după ce lumea îi aruncă de Crăciun și ținem tot anul. Ăsta e bradul de anul trecut care l-am găsit. Emiliano Hagiu. Păi nu se... Andreea, eu sunt foarte obosit. Noi facem de peste o oră sală, suntem morți, cum ar veni. Nu mai pot să gândesc. Îmi țiuie și muzica asta în cap. Bine, mie îmi place cu muzică. Deci, bradul, ideea este că îl iubește foarte mult Andreea, orice brad. E al doilea an care îl facem cu bradul în casă. 21 de ani, 57 de kg, înălțime 80. Scumpule, tu...
get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you had shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Oh God, ai văzut că și ăla fi natural, bine, cred că e 90% natural. Noi ăștia naturalii suntem tot timpul pregătiți de orice. Bulking înseamnă că lucrez pentru masă. Eu ce am învățat, dragul meu Jackson, că contează, să zic, faci genoflexiuni cu 100 de kg, da? Poți să ai tu și 5.000 de kg sau 3 kg, că tot mușchia o să-i dezvolți, dacă faci genoflexiuni cu 100 de kg. Într-adevăr, când zici tu bulking, înseamnă că ai extra calorii, cum ar veni, extra putere și faci cu 110, cu 120, cu 130. Ai dreptate aici. Dar eu fiind la 54 de ani, frate, eu nu mai îmi permit asta, că mi se rup picioarele, se rup toate, știi? Am făcut odată genoflexiuni din greșeală, în loc să-mi pun 110, cu cât fac eu, mi-am pus 120. Era să mor, frate. Am și filmare, am făcut două, dar credeam că mi-a sărit unul în spate. E Caterinca mare. Era, mă scuz, să fac și pe mine. A fost nasol de tot, frate. Stai așa. Să trăiască toată lumea. Vă iubesc. O, Răzvan, Arsenie, Ioan, vă iubim. Hai, puiule, lasă-mă pe mine. Cutting definiție, da. Păi e Rudy Hess. Cutting-ul e adevărat. Când umbli la mâncare, cum ar veni, când faci foamea, normal, când faci foamea te definești. Să rămână, boda proste. Băi, vă iubesc mult de tot. Vă iubesc mult. Și dacă v-am supărat vreodată pe oricine, nu e din, e din prostie, nu din dorință. Ce anume? Hai. Vezi că întreabă Helmut ăla. A, așa am ție ochelarii. Vrei să-l desfac? Ok. L-am auzit pe Răzvan când a pomenit de brăduț. Brăduțul, deci dacă observați, nu este atât de uscat. Am lăsat-o pe Andreea singură și a făcut un mare rahat. Ia uitați. Ia uitați. Trebuie altă priză. Dar ce să știe Andreea?
da, îmi cer scuze, am luat eu că aveam acolo și îl incomoda. Acolo o să rămână sfara aia, nu mai dau la o parte, decât o să o aspir când este cazul. Ce anume? Ține că ți-o aduc eu. Deci, dragilor, facem un ramat orizontal pentru care ajută, bineînțeles că ajută dorsalii, logic, dar ajută un pic și pentru forma de execuție, ajută și deltoidul posterior. O să vedeți acum. Scuzați, noi nu făceam video, oricum la noi în casă așa e, că n-ai ce, e o garsonieră, n-ai... Adică mai curat de atât nu se poate. Dragilor, orice vreți pe teme de sport, întrebați-mă, oameni buni. Hai că fac și după aia intru eu pe țeavă aici. Hai. Mai stăm puțin aici în garsonieră până ni se termină căsuța, mai durează. Dar atâta timp când nu te plouă și nu te bate vântul, este minunat. N-am făcut de 9 luni acasă, zile. Da. S-ar putea să nu-ți iei unghiu bun. Stați ca să-l ajut să-i dau eu. Hai că s-a dat. Trebuia să vină un pic mai cu spatele spre mine, ca să poată să aibă unghiul mai bun. Cred că în viitor o să iau fotoliu de acolo. Am urcat să punem ceasul, oameni buni. O să termine la fără 15 secunde. S-a început mult mai devreme. O, Doamne, văd aici. Văd ceva scris, dar nu pot să zic. Da, îmi pare rău că nu mi-am luat ochelarii. Acum revine răzvan imediat și vă... Este greu. Deci se poate și în casă. Mai chinuit așa, da. Uitați, oamenii pe care îi vedeți, puteți să faceți reciprocitate cu ei. Rudy Hess, cum lucrezi cardio? Ha, ești fratele meu, Rudy. Știi cum, frate? Stăm în bloc cu 11 etaje și fac 55 de etaje, frate. 55 de etaje. Și
Și după aia fac 5 etaje către 3 scări. Bine, nu fugă mare. Avem noi pe canal Andreea și Răzvan antrenament aerob. Este genul ăla de antrenament, adică nu suntem la, cum se spune, aoleo, hai că nu mai încirculă creierul. Nu suntem, cum ar veni, la bătăile de inimă maximă. Suntem cam la 80% așa. Bine, 80 e vârf. În principiu trebuie să stăm pe la 60 ca să ați grăsimea, știi și tu. Deci, se numește aerob, simplu, să dai drumul tare tot la circuitul limfatic. Bine, circuitul limfatic orice om îl are. Dar una e să fie... Da, Andreea ne arată că pornește timerul. Deci ăsta e antrenamentul pentru voi, specialiștii. V-am spus, de 100.000 de euro al lui Timothy Harris. Harris sau 4 ore corpul. Timothy Harris, da. Noi am învățat multe de la Timothy Harris. Ia, Răzvan, acum ai monetizat canalul. Canalul de câștig garantat, da, e monetizat. Acesta încă nu e. Îmi lipsesc 1300 de ore la ăsta. Jason, la modul cel mai serios, în stilul ăsta o să iasă... Nu o să iasă, frate, că spun de ce. Eu sunt inginer. Sunt inginer și nu sunt un inginer prost. Sunt un inginer deștept. Hai că ți arăt. Nu iese, frate. Uite-l. Are suport, mă înțelegi? Deci nu l-am prins de țeavă. Stai liniștit că ăsta e bloc, frate, din 1968. Dacă era bloc de ăsta făcut pe timpul la bulangie ăștia, da. Dar ăsta e bloc de la de pe timpul lui Ceaușescu, frate. Eu n-am făcut exercițiul cu execuția cea mai corectă, că nu m-a lăsat... spațiu. Uite, Andreea face mai tare ca mine. A, ba nu, văd că face cu un elastic, bravo. Mă și speriasem. Mă făceam de rahat. Eu fac cu două elastici și ea face cu unul, bravo. Hai că mă făceai de rahat cu ele. Oricum, ea e mai puternică ca mine în umeri. În umeri mă rupe. În umeri și cam atâta. În rest, sunt mai puternică ea. Dar în umeri, adică noi tot timpul facem, eu fac, să zic, cu 10 kg, ea face cu 5 kg. Dar la umeri e mai bună, cam cu 50%. Ia. Răzvane, acum, da, ți-am răspuns, e. În stilul, nu o să iasă, vă iubesc, oameni buni. Vă iubesc la maxim. Vedeți că o să urmeze, cum ar veni, sex cu clăbuci când fac flotările. O să fie caterincă maximă, frate. Acum o să le fac. A, stai un pic, că mai avem câte o serie de asta, exact. Noi facem, să țineți minte, oameni frumoși, doar două serii din fiecare exercițiu, pentru că s-a demonstrat Timothy Ferris, el spune că și o serie e suficientă. Dar eu fac două. Deci nu ai nevoie, stimulul pentru mușchi e suficient o dată. Dar să-i dai în cap, cum ar veni, tare de tot, știi? Hai că mă bag eu la treabă. Drept. Pulpă de drept. Suc de drept. Am pus 75... Da. Am pus o grefă și cam 75 de mililitri de apă. Și am băgat la tocător. Da, eu mă uitam ce face el. Eu o să fac cu două, dar exact o să fac cu greutatea pe care o face el acum.
minute și o să vă distrați. Groaznic rău. Mamă, eu s-a mețit rău. E singurul lucru bun care este la antrenamentul acasă. E că ai muzică multă și acum sunt cu voi, fraților. Aole. În rest e tot un nasol. Vă spun, Răzvane, părerea ta sincer, câți de la naționale? Părerea mea că 80%. Cam așa sunt. Iar ăștia bătrâni ca mine, 100%. În afară de mine și... Bine, de ce să mă cac pe mine? Recunosc, frate, și eu acum vreo 4 ani, al doilea antrenor al meu m-a băgat pe boabe, dar deoarece el îmi făcea injecțiile, nu mi le făcea tot timpul. Am avut primul ciclu doar cu steroizi, dar dormeam 2 ore pe noapte, frate. Îți dai seama că lucram mult, munceam mult, frate. Deci eu am dormit 2 ore pe zi, ani de zile. Și îți dai seama că nu se prindeau mușchii de mine. Am făcut pauză vreo 3-4 luni și după aia am băgat, mi-a dat un cocktail de 3, un medaliat cu argint de la Balcanice. Am făcut cu el un an și 2 luni și mi-a dat un cocktail de câte 3. Se vedea, frate, se vedea. Deci, dacă te uiți, dar n-am pe canal, eu o să postez odată, la primul meu concurs de mens fizic, am fost pe testosteron 2-3 luni, dar ți-am zis, nu luam, că n-avea timp ăla să-mi facă injecții tot timpul, adică luam aiurea, la o săptămână, două, după aia ca un prost al doilea an, nu mai contează, nu vreau să dau nume, eram bombă în martie și nu s-a mai ținut nicio de-aia, cum se vește, preliminare, știi, erau zonalele, știi? Și am stat ca bău, îți dai seama, eram în martie, știi cum eram, beton. Și după aia n-am mai luat, că n-am mai continuat antrenamentul cu el, că, bă, stătea pe Facebook, adică nu era stilul meu de om, știi? Și m-am dus la Inuță, dacă știi, la Dănuțe Nuță. Și cu el mi-am definitivat toate cunoștințele mele. Am stat cu Dănuțe Nuță un an și 2 luni. E șmecher omul. Bine, pentru cineva care cunoaște, eu deja eram cam expert. Și el mi-a dat tot cum ar veni. Bine, din punct de vedere, nu mi-a dat nimic, că eu n-am mai avut furnizor de boabe. Dar, sincer, nici n-aș mai lua. N-aș mai lua, frate, că... N-aș mai lua. Nu știu, poate cine știe, peste un an, doi... E riscant la vârsta mea. Ia stai așa. Părerea ta sinceră, da, mi-ai spus, tati și fetița să rămână. E bun sucul, da, e foarte bun, n-are zahăr. Cine e? Wolfram Studio. Cu țevi și nu sunt prinse. Ba da, sunt prinse, frate. Ăsta e un bloc de la... E bloc, cum ar spunea lui Ceaușescu, frate. Îți spun eu că sunt prinse caloriferele astea de leia, draci. Oricum nu e al meu apartament. Noi o să ne mutăm la casă cam în 2 ani. Adică am teren, am tot, dar durează acte, durează niște chestii. Ia, cine mai e pe aici? E bun sucul, da? Vreau să experiență cu țevi. Bă, vă iubesc, orice vreți stilul ăsta, da. Orice vreți, întrebați-mă, frate. Vă spun orice vreți din viața voastră. Orice, orice, orice. Cum ți-a afectat ficatul? Băi, n-am avut nicio treabă. Sincer, eu nu mi-am făcut în viața mea decât o dată analize. Pentru că eu simt și eu. Ce fai, puile? Andreea? Ce? Ai cu că îmi doare capul pe Andreea, nu-i problema. Bine, o doare capul de la muzică, că dacă tu mai încerci, mie îmi place. Dar cu voi e bine și fără muzică. Orice vreți, hai că acum intru eu la țeavă, acum începe treaba. Băi, eu cred că nu mi-a afectat nimic, stai liniștit. Eu mă simt mai bine ca la 45 de ani acum. Și chiar mă simt bine. Mă simt bine, stai liniștit. Dar ești curat de cât fratele meu, Emiliano, te iubim. De cât timp ești curat? Păi de vreo ani, de 3-4 ani, de când m-am lăsat de... Păi primul meu concurs a fost acum 4 ani, da, de 3 ani cel puțin. Deci de 3 ani nu mai iau boabe.
Oricum n-am luat decât de două ori. Băi, erau bune alea, de exemplu. Dacă aș fi dormit cât dorm acum, dorm câte 8-9 ore, cred că eram bombă. Dar... Nu, doamne, nu. Hai, pule, hai, că acum ne apucăm de treabă. Ah. În ce zonă? În comuna Domnești, Mămuț. Deci exact lângă Hornbach Militari. E, un an, doi. Hai că trebuie să pregătesc terenul, puiu. Un an? Tu povestește-le și tu ceva. Ce să le povestesc? Păi, ce vrei tu? A fost mai greu acum cu elasticul cel verde și cel albastru și execuția, eu din punctul meu de vedere nu prea am făcut-o. Gata, era un mic, ceva, era cam pe... Hai că știu ceva, băieți. Pe piept. Și nu mi-a plăcut. N-ați mai văzut așa ceva. Pune papucul partea cu călcâiul. A. Să nu vă uitați la ciorapii mei, că i-am din armată de acum 30 de ani. Mi-am plac mie că-s din bumbac. Ok, cred că trebuie să mă așez aici. Să puteți să... Da. A fost foarte greu, oameni buni. Sunt amețit rău de tot. Mamă, dar abia mai văd. Aoleu. Mamă, Doamne. Aoleu. Dar abia mai stau în picioare, oameni. Aoleu. Aoleu. Mamă, Doamne. Dar așa-ți crește testosteronul. Hannibal. Să ții minte.
cel mai bun, cele mai bune de-astea steroizi sunt exercițiile și odihna. Odihna n-are cum să facă pe timer. Dacă face pe timer, îți iau mașină bună. Da, fac casa mai repede, n-are cum. N-are cum să le fac. Mamă, aoleu, eu mă așez pe pat, fraților. Mamă, sunt rupt. Aoleu. El stare să le facă, nebunica mea. E în stare să le facă, frate. Dacă le face, vă dați seama ce putere mentală are? Ea niciodată nu le-a făcut la liber. Niciodată, niciodată. Ar fi prima oară în viața ei, dar n-are cum să le facă. Dar hai să vedem. Și ca să înțeleg ea. Să rămână Helmi. Cu cei cu de fotbal ținem. Fotbalul e o afacere, prietene. Eu am ținut o dată cu Dinamo. Vecine nu zic, mă, piși pe ei de vecini. Așa. Mă scuz de ea, dar ăsta e adevărul. Să rămână Helmi, te iubim. Și pe laboratorul Tibi. Să trăiești, fratele meu. Să înțeleg dacă nu vă primesc la sală, v-a intrat numai acasă. Păi n-avem unde, mă, fratele meu. V-ați gândit să vă cumpărați? Frate, m-am gândit. Cred că am și de unde să fac rost cu doar. Mă costă... Nu, nu merge cu certificate de alea cumpărat. Ai făcut pe bune? Mamă, nu vine să cred că le-a făcut. Faci căsuța mai repede. Da. Oricum o făcea la fel de repede. E șmecheră rău. Bună, Luiza. Hai că mă odihnesc un minut, vă mai povestesc. Dă-mi și mie sucul cu ele. Ia uitați. Ia uitați cu ce stau eu în fiecare zi. Uite bradul, Luiza, că brad n-ai mai văzut. Aoleo, mamă, nu mai pot să țin telefonul cu mâna. Hai că intră Andreea și mai vorbim după aia. Băi, frate, da, Emiliano, fratele meu. Băi, nu e rău ce zici, dar nu vrea Andreea. Nu, eu m-aș fi băgat la combinații, dar nu vrea Andreea. Plus că noi suntem un pic așa, destul de un pic așa cunoscuți antivaccin și se pune lumea cu ochii pe noi și ne mai face alte căcaturi. Și plus că, sincer, am încredere. Dacă Mitrache nu s-a vaccinat, nu ne vaccinăm nici noi, frate. Gata, bule, dă-te. Nu știu dacă poți fac seria asta, dar încerc. Oricum, mi-a fost mai greu că am făcut pe priză neutră, dacă ați fost atenți. Acum fac pe priză clasică, unde e mai ușor cam cu 10%, dar sunt foarte obosit. Deci, atenție, suntem la sfârșitul antrenamentului. Deci, pe live, cât timp avem? Avem 47, deci avem 2 ore de antrenament în clipa asta. Și n-a fost ușor. Hai, pule. Cum îl lasă pe Mitrache? Aoleo. Păi dacă intră în sală, înseamnă că, înseamnă că s-a șmecherit. Adică ori a făcut rost de certificat că el nu se vaccinează. Sau s-o fi vaccinat. Nu știu ce să zic. Emiliano, nu știam asta. Cine? Că Mitrache a intrat în sală. Dar noi facem bradul. Îți povestește Andreea despre brad. Povestește tu lui Luiza despre brad. Bine. Gătăduță? Mult și simplu am o furie interioară când văd brazii sacrificați. Și un pom, un și simplu, care este... Este minunat să-l vezi cum se dezvoltă. Să... Ăștia îl iau și-l... Stai că eu mă tot uitam și nu puteam să vorbesc. Da, mie mi se pare oribil. Le-ai atins cu nasul? Da. Am dat telefonul cu nasul și nu mai văd timer. Gata, lasă. Gata. Am apucat să spun de brăduți. Da, noi nu cumpărăm brad tăiat, sacrificat, absolut deloc. În momentul când văd că, cum s-a întâmplat anul trecut,
imediat după Crăciun. Pur și simplu, acest brăduleț superb era aruncat așa, ca și cum m-am folosit de tine, hai, gata, la gunoi. Iar eu, eu când l-am văzut, îi zic, iubi, știu că pare nebunesc, dar eu chiar îmi doresc să luăm acest brăduț, să-l punem în casă, să-l punem în apă și să trăiască atât cât poate el. Să se agață de firicelul acela mic și stropilețul acela mic de apă pe care noi îl dăm. Și credeți-mă, îmi stă verde aproape tot anul. Dar ar fi după mine, n-aș permite nici măcar un brad să fie tăiat. Spiritul Crăciunului poți să-l faci și fără brăduț. Da, el este mult mai greu și masa fuge. Pleacă din loc. Îmi fugea și mie la ultimele 10 repetări pe care le mai aveam. Și asta este povestea brăduțului. Iar eu, mie mi-a plăcut să-l fac numai cu inimioare, să-l împodobesc. Și îl ador. Deci, în momentul când trec pe lângă el, miroase și acum a brad. Știe că îi iubesc. Nu mai te-ai chinit rău. Ce anume? Fă aici. E foarte greu ce a făcut Andreea. Bine? Acum fă pe... O să le facă un pic... O să le facă invers, cum are. Pentru că aleas... Bine, dacă te simți în vână, fă-le puile, dar e greu. Mai poți să faci? E șmecheră rău, frate. Dar nu știu dacă ați observat, eu le-am făcut în pumn. În pumn este mișcarea și mai mare. Deci cu palma furi cam 5 spre 10 cm. Ba nu, vreo 7 cm. Când faci cu palma. Când faci în pumn, ești mai ridicat cu 7 cm. De ce nu faceți videouri cu rețete în bucătărie? Păi măi, scumpule, trăiți-ar familia ta. Avem pe canal, frate. Avem ciorbă de perișoare, avem orez cu lapte, avem mămăligă, avem cartofi prăjiți fără ulei, avem pilaf, avem sarmale, cred, avem chiftele, avem... O să mai facem, fratele meu, dar noi ce am avut de spus, am spus. O să mai facem, ai dreptate. Stai așa. Și că mi-a introdus, mi-a împodobit bradul o fată. Bravo, fratele meu! Toate foarte grele, nu grele, sunt foarte grele, bine ai zis. Sărmâna, Luiza. Da, sunt grele rău, mai ales, i-am spus, Andreea s-a depășit. Niciodată în viața ei, de când o cunosc, n-a făcut la liber. Deci astăzi, din cauza voastră, plus că ea ține mult să ne mutăm la casă, și s-a depășit. E foarte ambițioasă. Bună, Mihaela! Noi, sărumâna, solicitată corpul, clar, clar. Păi mulți, asta e un fel de plank, știți voi, scândură. Ei, mulți nu poate să stea în scândură. Noi facem și exerciții 1 minut și 20 de secunde. E foarte, foarte greu. Vaiz, mă miră. Pe ce ține mâinile, Andreea? Hai că ți arăt acum. Pe discuri de metal și pe niște papuci, ca să nu doară mâinile. Pe papucii mei și pe discuri. Da? Bun, acum urmează, nici nu mai știu ce urmează. Stai să mă gândesc. Ia uite, ia zi. Da, e foarte greu. Stai să mă gândesc, oameni buni. Stai să mă gândesc ce avem noi de făcut acum. Deci am făcut Delta Easy. Hai să ne și vedeți acum, pe amândoi. Ia pâine. Deci, am făcut Delta Easy, oameni buni, umerii. Am făcut piept. Am făcut spate. Am făcut biceps. Am făcut triceps. Păi bă, fraților, am impresia că le-am făcut pe toate. Da, iubire. Fraților, vreau să vă anunț că vă iubesc și că am terminat tot antrenamentul cu Chiucuvai. Nu credeam, n-am făcut de 10 zile antrenament la partea superioară, pentru că
domne, ți-e greu când mergi la sală, mie îmi place să fac duș după sală. Direct în cadă. Da, acum mă duc direct în cadă. Eu, dacă ascultați videourile noastre, eu mi-am făcut o promisiune ca să nu facem ca la lap... Hai să dăm mai începurile, că nu se aude. Ca să nu facem ca la lockdown-ul de acum un an și ceva, când făceam antrenament unul la două pe lună, pentru că ne era lene, am zis că nu mai fac baie, poate sună urât, dar ăsta e adevărul, nu mai fac baie până nu fac sport. Deci eu nu fac baie, ca să știți, bine, decât așa în părțile alea, mă înțelegeți voi, deci eu nu fac baie, am promis, până nu fac sport. Și la 3 zile vreau să spun că mi se îmbâxește părul. Știți cum se face părul? Haoleu! Mă doare creierii, mă dor creierii. Este alegerea ta. Și au trecut deja... Ideea e că mă doare părul, cum s-ar spune. Și astăzi am zis, frate, azi facem antrenament că vreau să mă spăl. Okay. Stai să văd ce scrie, să-mi tremură și mâinile, frate. Să folosiți muzica, nu copyright. Mă... Da, ai dreptate, o să ne luăm copyright, adică o să fie fără monetizare, oricum nu avem monetizare, așa că ne-o suge ăștia. Mă scuz de expresie, Marinela, gata. Helmicul de toate, acum facem duș. Te pupăm, ați băut doar apă. Păi, sincer, am luat două Ginkgo Biloba și am luat și două d-alea de, cică, Testo Booster. Dar vezi că ai luat și zinc. Sunt am luat și zinc. Da. Mai mâncat în seara asta? Păi n-am mâncat nimic, frate. Azi ai cuvântul meu. Ce am mâncat? Păi am mâncat struguri naturali de la mine. Am mâncat și ciorbă, da. Vită de nu. Păcuță, de scuză-ne, da. De prima noastră masă a fost ciorbă de vită, cam cu, adică 30 de grame de proteine reale, adică vreo 200 grame de carne. Ia, voi mai mânca. Mâncăm, frate. Da. Mâncăm să ții minte. Dar bine, mai vorbim dacă vrei. Dar hai să spun acum. Nu vă mai blocați cu mâncarea. Mâncați, dar mâncați ce trebuie. Dați pe YouTube Andreea și Răzvan reguli de slăbit, dacă vrei să slăbești. Și acolo ai toate secretele, frate. Uh-huh. Cum vă hidratați. Bem tot timpul. Când vrem să ne hidratăm, bem. Bine, nu vin. Noi bem, nu știu dacă bem, cred că 2 litri de vin pe an. Sau hai, 3. Da. Chiar azi să bem niște vin. Două ginkgo plus zinc plus două de testosteron am luat. Bine, arată puile, vină și arăt. Ok. Le-am primit și noi cadou. Ia stai și... Aveți 22 de like. Să-ți dea Dumnezeu, Helmi. Vrem mâncare pentru energie. Exact, frate. Ascultă ce ți-am zis eu. Deci am de-astea moca, tribulus. E cam frecție așa, dar merge. Ia ce mai e? Băi, orice vreți vă răspund. Ați băut, acum facem duș. Andreea, am înțeles. Discul de greutăți, exact, bravo. E foarte greu. Dar pe ce se sprijină? Pe parchet? Așa, foarte grele. Bravo. Hannibal, ia. Cu rețete în bucătărie ți-am răspuns. Eu, cu globuri pictate de mine. Să rămână Luiza. Păi, normal. E normal să fie cu globuri pictate de tine. La da. Cei dozați prin aplicație, ia. Se trimit date, bătea inimii. Se poate, se poate, nu zic, nu? Eu am brăduț artificial. Doza are legătură cu aplicația. Se poate. Doza are legătură în momentul când ești dozat la chiuvetă. Nu e adevărat. Nu? Hai să-ți dau exemplu Blue 13. El ne-a scris pe Blue 13 că doza are legătură, adică doza, injecția, cum ar veni în țepătura, cu aplicația în momentul. Nu, frate, că acum se dă și pagă altfel. Te duci acolo... Ăia aruncă zeama aia undeva și zice că te-a înțepat, mă înțelegi? Dar într-adevăr, ele normal au markeri și la o adică te dovedește cu markeri. Te găsește. Da, fraților, vă iubesc. Ce să vă mai zic eu altceva? Mai bine rămâneți. Luiza, sunteți frumoși, să rămână. Noi suntem frumoși pentru că voi sunteți frumoși, e logic, nu? Ce mai vreau eu să vă zic? Îmi doresc că suța nici elargina nu-i rea. Normal, avem și de-aia două puile. A doua aia, plăcuța aia cu... Am luat și două elarginină, scuză-mă, frate, azi. Deci eu nu iau suplimente decât când fac antrenament. Aia puile, deschide că ți-arăt eu. În stânga, aia. Avem, frate, stai liniștit că am luat, să rămână Jackson. Uite, frate, am luat tot așa, le-am primit cadou, frate. Uite aici, vezi că scrie elarginină. Bine, e pe dos. Da. Stai că schimb camera, frate. Nu, trebuie să întorc
întorci folia, invers. N-am cum să o întorc. Uite-o, frate, aici. Uite, profesional, el arginină. Ni le-a dat cineva moca, frate. Noi nu dăm bani pe așa ceva. Bine, la o adică dăm bani, dar primim multe gratis. Da. Ea nu ia, uite, Andreea, tu ce ai luat? Un ginkgo biloba a luat. Ginkgo biloba și zing am luat. Și ulei de pește. Atât am luat astăzi. Bun. Deci să știți, uite, cine l-a văzut. Ăsta e patul nostru, ca să știți. Oameni buni, astea sunt laptopurile mele. De lucru. Așa. Ce mai zic băieții pe aici? Mă duc și eu la o plimbare. Gata, frate. Gata. Mă miram să nu fi luat. Mă, nu... E numai când face... Tu și de când le-am pe astea? Aoleu, frate, cred că le-am de un an de zile. Acum le iau să nu expire. Oricum cred că sunt expirate, dar nu contează. Cred, nu știu. Bine, hai că vă iubim, oameni buni. Orice vreți pe viitor, scrieți-ne în comentariile principale. Nu cred că sunt cei care au canale... Uitați-vă la oamenii care au fost aici pe live și care sunt în comentariile principale. Scrieți-le pe, la ei pe canal ceva frumos și ei o să vă iubească. Deci Andreea a luat ginkgo, azi a luat... Da, și ulei de pește am luat și eu azi. Am luat krill oil astăzi. Deci krill oil. Oricum le-am terminat, nu mai avem. Acum avem MSM-uri. Fără arginină. E bună, stai nici că nu face nimic. Mulțumim, hai! Vă pupăm și vă iubim. Mulțumim mult, frate, că ați fost cu noi. Da. Adică frași și surori. Sărmâna Marinela. Povestea brăduțului. Te pupăm, pa!